Salut! Bine ai venit la Povești cu Ale! Azi vorbim despre un subiect foarte mult dezbătut, prost înțeles și greu de implementat. Grija față de sine. Grija față de sine vine cu vină. Fie pentru că nu avem suficientă grijă de noi, fie pentru că dacă avem grijă de noi ne simțim vinovați, pare că nu putem să învingem orice ar fi. Ne plac oamenii care au grijă de ei, se vede modul în care arată, în care se prezintă, energia pe care o au, reactivitatea lor emoțională este scăzută, au mai multă răbdare. Am vrea și noi să fim așa, dar viața e grea, multe lucruri de făcut mereu și parcă niciodată nu facem din grija față de sine o prioritate. Ce este grija față de sine cu adevărat și care sunt motivele pentru care nu reușim să avem grijă de noi? Am o definiție personală când vine vorba de grija față de sine. Grija față de sine este un semn de maturitate în care îți asumi responsabilitatea pentru propria persoană, astfel încât să-ți îndeplinești cele 4 tipuri de nevoi de bază: fizice, mentale, emoționale și spirituale, și faci asta având o viziune pe termen lung. Când ne naștem, părinții fac tot pentru noi, ei au grijă de toate nevoile noastre. De la cele fizice, ne dau să mâncăm, ne spală, ne taie unghiile, tot. La nevoile emoționale ne iau în brațe, nevoile mentale ne citesc cărți, ne explică, ne învață lucruri despre lume, nevoile spirituale să ne arate care sunt valorile familiei. Cu cât înaintăm în vârstă, uneori ne este greu să ne ocupăm noi de toate aceste nevoi așa cum ar trebui și rămânem cu această tânjire ca ceilalți să se ocupe de nevoile noastre. Primul motiv este faptul că nu știm să punem limite, nu știm să spunem nu. Ne este foarte frică să îi dezamăgim pe ceilalți și nu ne simțim capabili, nu ne simțim emoțional suficient de puternici încât să ducem această supărare, această dezamăgire pe care ceilalți ar putea să o aibă față de noi. Și din această frică că o să supărăm, că o să dezamăgim, facem lucruri pe care de fapt nu vrem să le facem. Asta e hoțul de timp numărul 1, pentru că ceilalți decid cum să ne trăim viața, chiar dacă acele lucruri nu sunt ceea ce noi avem nevoie, nu ne împlinesc. Am citit o carte, Real Self-Care, de Dr. Puja, și în această carte Dr. Puja spune că un mod în care putem să punem limite este să luăm o pauză. Atunci când cineva ne întreabă ceva, nu trebuie să dăm răspunsul instant. Putem să spunem, lasă-mă să mă gândesc. Și aceeași idee am auzit-o și la Brené Brown. Ea a făcuse chiar o chestie mult mai punctuală. Spunea că de fiecare dată când cineva o roagă să facă ceva, stă și își învârte inelul de 7 ori. Și până nu îl învârte de 7 ori, nu dă un răspuns. Ca să îi dea corpului, minții ei timp să vadă, asta e ce îmi doresc cu adevărat înainte să răspundă. Numărul 2, ne e frică să fim egoiști. Cred că într-o societate, cum e în special România, în care foarte puțini oameni au grijă de ei, atunci când faci ceva pentru tine, doar pentru tine, e foarte ușor să fii perceput fie ca leneș, fie ca egoist. Dar e o înțelegere greșită aici. Grija față de sine e o necesitate, în timp ce egoismul e mai degrabă un capriciu. Cel care are grijă de el se încarcă pentru a putea da apoi înapoi celor dragi, celor din anturajul lui. Cel care este egoist vrea să fure de la ceilalți astfel încât el să aibă mai mult sau doar pentru el. Asta este diferența între
avea grijă de tine și a fi egoist. Ține foarte mult și de intenția cu care faci anumite lucruri. Atunci când ai grijă de tine, o faci cu intenția de a te reîncărca, de a te readuce mai aproape de tine, să știi ce vrei, astfel încât să poți să vii în cea mai bună stare a ta către cei dragi. Vă amintiți, la început spuneam că un om care are grijă de el e un om plin de energie, un om care se simte bine. Un om în asemenea stare poate să dea mult mai mult celor din jur. Imaginați-vă o mamă veselă, care dansează, care se simte bine cu ea în interior, cum va fi ea pentru copiii ei față de o mamă care e epuizată, este stresată, este la limită și când copilul varsă un pahar de apă, imediat izbucnește pentru că nu mai poate, nu are banda emoțională, mentală, încât să facă față la un alt stres. Ni s-a umplut paharul. Deci aici e diferența și cred că conștientizarea că grija față de sine e o responsabilitate personală, că nimeni nu poate să-ți spună ce ai tu nevoie în ce moment și că le face bine celorlalți, o faci într-un fel pentru ceilalți, e o mare revelație pe care mulți trebuie să avem. Sper că am clarificat diferența dintre egoism și grija față de sine. Cred că nu avem grijă de noi pentru că ne atribuim o anumită identitate cu anumite caracteristici. Spre exemplu, sunt mamă, ideea e cum am crescut eu și cum am văzut eu că trebuie să fie o mamă. Pe mama mea nu am văzut-o stând, cred că niciodată, sau așa între Crăciun și Anul Nou, când sunt zilele alea așa mai moarte. Sunt printre cei norocoși care își permit să aibă o doamnă ce vine la curățenie. Dar când vine doamna asta la curățenie, voi credeți că eu sunt în stare să stau, să mă relaxez? Doamne ferește! Asta e legat și de partea cealaltă, cu a fi judecat ca fiind egoist și leneș. Mă tem și ce gândește femeia asta despre mine, dar e și intern, vine și din interior și din exterior, așa se... Dacă eu n-am văzut-o pe mama stând, cum pot eu să stau și să mă relaxez, să citesc o carte? Sau cum pot eu să-mi fac timp pentru mine, dacă mă simt așa puțin anchilozată fizic, cum pot eu să mă duc să fac yoga când am un munte de haine pe canapea? Nu pot și vine dintr-un program mental cu care mă lupt, personal mă lupt cu acest program de mai bine de un an. Și deși rațional conștientizez toate lucrurile astea, tot nu reușesc să fac lucrurile cum trebuie. Dar fac pași mici. Spre exemplu, într-o dimineață am venit de la grădiniță, casa zbura, cum zboară de obicei cu copii mici, și mi-era foame, deși teoretic luasem micul dejun cu fetele mele. Dar mi-era foame. În tot haosul ăla, cu toate zburând, m-am așezat la masă și am mâncat. Și pare așa o chestie mică, dar înainte cred că mi-ar fi fost greu să fac asta când toate zboară. Uneori ne facem viața complicată și cu mâna noastră, pentru că intrăm în acest rol fără să mai gândim. Vă dau un exemplu. Mergeam pe munte cu soțul meu, mi-amintesc foarte bine ziua asta, și el o căra pe cea mică în spate. Era prima noastră plecare pe munte cu un copil și eu mă simțeam foarte prost, că eu nu duceam nimic, eram așa ca o floricică și îmi făceam griji pentru el, pentru că am imaginea asta că eu sunt îngrijitorul familiei, da? Și atunci tot încercam să-l ajut cumva, deși nu singurul mod în care puteam să-l ajut probabil era să iau copilul eu în spate și să-l car. Tot îl întrebam, vrei niște apă? Vrei o gustare? Vrei să-ți ajustezi breteaua aici? Eram obositoare. Încercam să am grijă într-un mod complet inutil, în loc să mă relaxez și eu să mă uit la munți și să-mi văd de treabă. Soțul meu i-a ajuns și mi-a zis: băi femeie, dacă am nevoie de ajutor sau de ceva,
îți spun, nu mă mai întreba de atâtea ori că mă scoate din sărite. Și are dreptate. Într-un fel îl infantilizam, mă comportam cu el, zici că este nu un copil, zici că este un bebeluș care nu știe să vorbească. Și la fel fac și cu fetele mele. Dimineața, la masă, alerg ca o albinuță de colo-colo să le servesc și le tot întreb, vrei asta, vrei asta, vrei asta, și fac pentru ele și eu nu stau o secundă. Chiar a fost cumnata mea aici într-o dimineață și mi-a zis, mi-am dat seama cât de greu e să fii mamă, nu reușești să stai jos să iei micul dejun. Dar nu cred că trebuie să fie așa. Nu cred că ceea ce fac e bine. Și chiar am făcut un experiment, într-o dimineață nu le-am mai întrebat. M-am așezat la masă și am orientat toată atenția asta pe care în mod normal o dădeam în exterior, am orientat-o înspre interior și m-am întrebat, eu ce vreau să mănânc? Și m-am așezat la masă și mi-am pus în bol și cea mare a zis, mama, vreau și eu ceai acolo. Și atunci am dat și ei, am făcut mai mult. Dar e altfel. Și cred că și copiii vor crește altfel dacă nu infantilizăm, că acum știu să vorbească, nu mai trebuie să le fac eu mereu. Că pe urmă vin cu așteptări de asta că cei din exterior trebuie să facă pentru ei. Și nu știu să-și asculte vocea interioară, că nici nu are timp să vorbească vocea interioară, că e mereu mama care te întreabă acolo. Și am făcut-o și altfel, asta cu vocea interioară. Mi-am ascultat-o anul trecut de ziua mea. M-a întrebat soțul, ce vrei de ziua ta? Ok, a venit din exterior. Dar, spre deosebire de alți ani când spuneam, nimic, nu, că nu e important, ca pe urmă să fiu dezamăgită că nu se întâmpla ceva deosebit, de data asta am spus, vreau asta, asta și asta. Și m-am simțit mult mai fericită și mai împlinită decât mă simțisem în celelalte zile de naștere, când mereu era așa o tânjire, o dezamăgire, că așteptam ceva din exterior. Nu măi, mi-am luat nevoile în mână, responsabile, și am zis, eu asta vreau. Și asta s-a întâmplat. Și m-am bucurat mult mai tare de această zi. Încercați! Aveți grijă de voi întâi și apoi de cei din exterior. Vedeți ce bine e! Un alt motiv pentru care nu avem grijă de noi este că spunem că nu avem timp. Nu vreau să fac pe nimeni să se simtă prost aici. Sunt persoane care, într-adevăr, sunt în niște situații copleșitoare, extrem de complicate. Dar noi, restul, cred că folosim mult prea des această scuză. Închipuiți-vă că aveți o zi super încărcată, una din zilele alea în care aveți 1000 de lucruri de făcut și sunteți mereu pe fugă. Și în fuga asta sunteți puțin mai neatenți, cum se întâmplă de obicei, cădeți și vă rupeți mâna. Aveți timp să mergeți la spital? O să ziceți, normal că am timp să merg la spital, că e o urgență. Da, vă faceți timp ca să mergeți la spital. Cereți ajutor, lăsați câteva lucruri care nu sunt cu adevărat importante, nu le mai faceți și vă faceți timp să mergeți la spital. Despre asta e vorba. Când spunem că nu avem timp să avem grijă de noi, nu tot timpul, dar de cele mai multe ori este că nu ne facem timp să avem grijă de noi. Nu este o prioritate pentru noi să avem grijă de propria persoană. Ce se ascunde în spatele acestui nu este o prioritate, pot fi mai multe motive. Poate fi, nu cred că merit să am grijă de mine, sau poate fi, nu cred că am nevoie, nu știu, că pot să o duc și așa, că pot să mai împing un pic, să mai trag un pic de mine ca să o fac și pe asta. Doar că ce nu înțelegem e că niciunul dintre noi nu e zeu. Suntem oameni și toată lumea are nevoie de grijă de sine. Și dacă nu avem grijă de noi, acum, ceilalți vor trebui să o facă. Pentru că ne vom îmbolnăvi într-un final, asta se întâmplă dacă n-ai grijă de tine, și ceilalți trebuie să o facă.
Hai să schimbăm retorica aici, să fim super onești cu noi și să vedem cum facem lucrurile. Pomenisem la început de cartea lui Dr. Puja, Real Self-Care, și ea spune că atunci când zicem că avem grijă de noi, deseori o facem greșit. Vreau să vă dau și asta ca și un mod de a înțelege cum să aveți grijă de voi cu adevărat. Un mod greșit de a avea grijă de sine este prin escapism. Escapismul e ca un bandaj pe o rană, așa ca un plasture mic pe o rană deschisă, nu va face nimic, dar pe moment poate da așa o mică consolare. Escapismul vine sub forma lucrurilor puțin exagerate, odată la 6 luni, odată pe an, acea mare vacanță, acel mers la spa, în care nu se schimbă nimic fundamental, iar când ne întoarcem la viața noastră de zi cu zi, totul e la fel ca înainte și suntem la fel de epuizați. Al doilea mod este prin a transforma grija față de sine într-un obiectiv în sine, o altă linie pe to-do list și măsurăm tot ce ține de asta, o facem așa într-un mod super rațional. Ne simțim prost dacă nu ne-am îndeplinit criteriile, de zici că asta e grija față de sine, faci pe toate, devine o corvoadă în sine, nu ne împlinește, nu ne umple de energie și nu are grijă de nevoile noastre. Iar al treilea mod este atunci când devenim obsedați de optimizare, în care încercăm mereu să ne facem mai mult timp liber și ne definim valoarea personală prin această productivitate. Dar și când ne facem mai mult timp liber, pe urmă nu îl folosim pentru a ne reîncărca. Și e sindromul de o să mă relaxez când e tot în regulă. Dr. Puja spune că Real Self-Care se face în 4 pași. Numărul 1, să stabilești limite cu cei din jur. Numărul 2, compasiune față de propria persoană. Să-ți vorbești așa cum i-ai vorbi unui prieten bun care e în situația ta. Să nu ne mai autoflagelăm și să terminăm acest discurs critic. 3. Prin valori, adică în acel timp liber pe care reușim să ni-l facem, să facem lucruri care sunt în linie cu valorile noastre. Spre exemplu, dacă una dintre valorile noastre este creativitatea, atunci în acel timp liber să facem o activitate creativă care simțim că ne dă energie după ce am făcut-o. Iar al 4-lea punct este să știm că grija față de sine înseamnă putere și că nu este un lucru strict personal, ci deseori se cascadează asupra celor din jurul nostru și poate chiar asupra societății, schimbând normele. Poate schimba normele. Din câte ați văzut, grija față de sine nu este o rețetă pe care o poți lua dintr-o carte sau dintr-un video. Este foarte personală și ține de ceea ce noi ne dorim cu adevărat și ceea ce noi avem nevoie în momentul respectiv. Nu este o destinație, grija față de sine este o călătorie, e un lucru continuu pe care trebuie să-l facem zi de zi. Hai să încercăm cu toții, că nimeni nu-i perfect la asta. Sper că v-a inspirat. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe și vă mai aștept la povești cu Ale.